Abia acum. Atenție! Repetăm. Dubla 1. Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bine v-am găsit! My name is Nalsa Barloriana și am venit aici, dragi bă și dragi fă, să vă prezint un domn care că mie mă și stă acolo la masă, la un bun ghid de pe aici, așa, de pe la panoul ăsta verde. Verde, domne, l-ai filmat așa, bravo. Alo, cadrul la mine, așa, domne. Hai să vedem și are domnul. Mă urmăriți, da? Veniți după mine. Probă de microfon. Am ajuns. Oleu, m-a lovit la chișorul drept, dar nu contează. Continuăm. Bună ziua! Nu mă râdeți că proști. Bun. Trebuie să ne concentrăm. Asta e vorba de teatru, de atitudine, de multe alte chestii. Vă rog, continuăm. Domne, zi și mie, domne, și pizda mă chiar. Morena. Domne, nu se poate concentra omul. Vă rog frumos, puțină seriozitate dorim în această încăpere în care ne aflăm noi. Da. Panasonic-ul se ia de noi că nu repetăm. Căcat. Da, deci căcat. Atâta vreau să zic. Doamnelor și domnilor, ce să tăți la mine ce se poate întâmpla total, doamne, că ți-o trage o labă peste bot. Da, aici așa, cum te cheamă? Deci mă cheamă Frunzăreanu. Frunzăreanu. Și mai cum, domne? Frunzăliță. Frunzuliță, domnul Frunzuliță, zi și mie, ce ai, domne, ce tot te bățâi atâta? Am stare. Dar starea asta, ce-ți provoacă? Ce ai de ești așa agitat? Revină-ți, domne, că doar suntem români. Suntem aici, da, suntem aici la filmări, la Panasonic. Și îmi dau așa. Și ați luat printre primii 40? Da? Da? Din aia 60. Am înțeles, din aia 60 sunteți în primii 40? Da, așa mi s-a zis, mi s-a comunicat, m-a sunat. Și câți bani luați, domne? Vorbesc cu managerul. Câți bani ați luat, domne? Câți bani ați luat, domne? Din câte am înțeles, vreo 100.000 de euro. Acum să vedem. Domne, un chiripir, domne. Lăsa microfonul la o parte, atâta vreau să vă zic, doamnelor și domnilor, prin extensia profundată a burlanului care a căzut în capul domnului acesta, a provocat o chestie, o extorsiune, stași mă, o extorsiune a arterelor, disopert în toate direcțiile. Acum, îi iese pe nas, pe gură, pe foc, pe aer, pe căldură. Lasă-mă să fac treaba. Doamne! Morena! Atât vreau să vă zic. Și dintr-o dată, când i-o pălit una peste freză, domne, s-a terminat toată treaba. Ia uite și pe el face, domne. Dar ăsta nu-i sănătos la creierii capului. Asta o dată. Eu de atâtea ori am zis, bă, domne, dacă eu-i fute una, fute-o mă, fix aici, dar dacă eu dai mai sus, să-i dereglez mințile, mă. Doamne. Eu dai una, dai două. Nu pot să facă Nicola, să fac eu. Doamne, fiți atenți. Palma, da, aceasta este palma, are 5 deci palma. Să focusăm. Te rog frumos. Deci nu așa, nici așa. Da, păi așa, se dereglează de tot ăsta. Stai așa. Eu primești de aici până aici. Observați această dungă. Nu eu dai așa, nici așa. Nu faci nici wave-uri. Deci direct, eu lipești. Stai mai aici să vadă lumea cum se face. Și eu dai așa, s-a terminat, domne. Nu-l doare, nu-l ăsta, nu-ți dereglează, că și așa-i dus cu cap. Ia uite și să-l faci, domne. Deci, doar atât trebuie să faci. Iei mâna, să ai degetele lipite. You got to do that bang. You need that bam. You understand? You got to do like this. And when it's like this, you fuți una, de nu și vede, domne. You understand? Domne, atât îți zic. Ai grijă la dește, să stea. Și acum, spre finalul acestei emisiuni, tu-ți gura mătii. Stai, domne. Zile acolo, morenito. Hai, 2, 3 și cadru! Morena! Uite pe Morena! Mulțumesc, la revedere! Morena! Hai! Morena! Mulțumesc, la revedere! Peace, man, peace. You need that bam, you understand? Adică salut!